la cea mândrănești și cu crea poveste și de-a dumneavoastră, primici ața noastră, că la ce pomenire pentru răsitorile, intrăm? Intrați! Mărire întru cele înalte tot, testelele să salte, salte cerul și pământul să se audă tot cuvântul. Pe pământ să fie pace cu minunea ce vom face. Fiilor, cine a venit și pune călătoriți, băi, pe cine căutați, cine întrebați? Noi, împărate, am venit tocmai de la răsărit, am venit să căutăm și bine să cercetăm, ca să știm cu adevărat despre un tânăr împărat, unde lui să ne închinăm frumoase daruri se dăm. Mă, Mirca, ai cuvântat despre ce împărat poate să fie să-mi ia mea împărăție? Asta nu poate să fie decât numai viclerie, că eu sunt împărat mare, pe culmea tremură de groază mare. Împărate să trăiești, sănătos să împărătești, dar noi știm că adevărat despre un tânăr împărat. Și ca să știi de la mine, noi nu întrebăm de tine, noi îmblăm și întrebăm de unul născut de curând. Domnul domnilor, împăratul împăraților, pe care l-au vestit, prorocii l-au prorocit. Văd că sunteți crai vestiți, cum pe nume vă numiți. Evrei roade să știi, noi suntem crai cei trei. Mari stăpâni ai Persiei, cu astronomul Valtazar, Melior și Gaspar. Aducem Hristos dar și așteptăm să luăm har. Aur, smirnă și tămâie de pomină să fie. Ce să facem crai prea înalte, că nu știm în care parte. În oraș când am ajuns, steaua noastră s-a ascuns, care l-urma pe Hristos pe Ierusalim în jos. O, frate, orice trista, chiar s-a arătat. Și așa de nu va fi alunchi, era vom gândi. Vom întreba pe noros, apăvăratul Irod. O, frate, rău gândești, ca pe să-l ispitești. Nu știi tu zău, că vrea răul lui Dumnezeu. Ce cuvinte tu îmi spui? Ce vorbești a ce nu-i? O, frate, nu mă crezi? Hai cu mine ca să vezi. Mergem de-o fi acasă, că de el nimeni nu-mi pasă. Merge să ne intrăm, pe Irod să-l întrebăm. Du-te tu înainte și întrebăm mult părinte, unde era acest oraș a avut Iisus să-l lași? Ba, minte era gândesc, mai bine să o nimerez. Nu te tau gândi atât, vino numai să intrăm, pe Irod să-l întrebăm. Împărate prea înalt, am venit la tale palate și la ta împărăție pentru o mare bucurie. Dar ce bucurie așa mare ne face la mie întrebare? Spune-mă după oaltă, n-a așteptat vorbă rugată. Asta noapte un vis minunat până ne-am credințat, că fiul cel dorit aici a zălăjuit. O, crai fără de minte, piezi înainte, că de-a o să avea mână vă fac praf și țărână. Vezi, frate, nu ți-am spus ce am pățit pentru Iisus, cu acest împărat viclean lui Iisus mare dușman. O, tu te amăgești de așa vorbe prostești, te temi de el, om slab și mișel. Lasă ca să-i vorbesc, să-i spun, să-i povestesc, că tu ai inimă slabă, ești fricos ca și o babă, dar pentru un fiu ceresc și viața mea jertfesc. O, Irode, împărate, cinstim cu sănătate, dar și tu cinste să ne dai nouă ca la niște crai. Te întreba acum pe tine să știm cu adevărat și bine. Tu cu acest cuvânt pe mine rău m-ai rădit, spune ce vrei și în termea ptei, spune iuce și în termea duce. Pentru Iisus cel mare facem la tine întrebare, să ne faci cunoscut unde Iisus a născut. Ce de Iisus îmi vorbești, ce minte tot lingușești, ce domn mare a îndrăznit pe la mine a venit, să-mi spui că s-a născut Iisus în acest ținut. Nu știu, nu s-a auzit, nu știu, nu s-a pomenit ca pe aici să se nască un crai de viță cerească. El a fost acum este și îți vestim această veste. Osia, și timpul să scrie spre această prorocie. Parcă mi-aduc aminte de niște proroși cuvinte. Cunosc fără și locul unde s-a născut proroc. Numai atâta năcăjâng până la mine a venit să-mi spui că s-a născut Iisus în acest ținut. Te veți afla undeva pe Iisus în ția sa, ca înaintea lui să viu și eu să mă închid. Am venit de n-om uita, am venit pot aștepta. Cred că joc de mine zbați, până la mie te abați. Ne putem asigura, poate nu te vom uita. Oi, da, de Michel Mare, zic că-i vedea închinare, dar de ce te-a răzmânios când vorbim despre Hristos? Mă arăt că așa se cuvine celui ce armată ține o strâns, o mânește și lui aspri vorbește. Că oricine ar vrea să știe, eu sunt crai cu împărăție. Însă nouă nu ne frică, atât avem o armă mică. Și să știa aceea bine, că e domn și păstă tine. Tăiare, groznică tăiare. Asta nu e o tăiere, numai o părere. O să fie îți poruncești, ca tot ținutul vestezi. Poruncioși la ostaș, pe moarte să facă pași. Și că din aceasta la bătaie pun toți pruncii să se taie. Dar de la nici o să-l taie și pe Hristos. Voi lăsa mila și jerea și le voi tăia și pe acelea. Ne vei asculta și nu vei face așa. Vreau așa și nu atâta poruncă îmi da. O, Irode, ce gândești de ce le dumnezeiești? Că te știu eu cât e bine că tu ești o mare câine. Vai, lună în stele, în soare, fiți-mi mie ajutătoare. Uită-te, soare, să vezi până capul îi rechezi. Te rog, sabiul leacă, să ieși puțin în teacă.
Cu această vece să trai această cervice. Fiar acest ascuțit îți va da ție sfârșit. Hai olea că lângă mine să-ți arăt tot cine e câine. Ce-a zis frate când i-ai spus lui Rod despre Iisus? O, frate, am înlemnit, ce tiranii mi-a vorbit. Era gata să mă taie, cât pe aceea a pus în saie. Să mergem cu îndrăzneală la această oare fiară. Dar ce crezi tu, împărate, tu te lauzi că-l nibace? Eu și cu ăștia doi suntem gata de război. Ma ceva ce ni face, nici ceea ce nu ne va place. Eu cu un cuvânt te șerge de pe pământ și locul sub tine plânge și-o vedea noi cine o învinge. Dar în cine sprijinești? Că eu le amărâcești. Când se vede din ceea că îi scoate și pe loc să-i plăti toate. Oho, că nu e așa, după socoteala ta. Ce gândești de cele dumnezeiești? Păi Iisus vrea să-l omori? Mă mai vine tu să mori. Vai, nece, ne-ai grăit, tirade, tiran cumplit. Tu, câine și om rău, dușmanul lui Dumnezeu. Vânturile să te apuce și în văzduh să te ridice. Și acolo să pleci, să nu te mai pomenești. Tiran rău, vrei să-l tai pe Dumnezeu. Vinzi oamenilor care parte și pe șatrii luași în lanțuri băgați. Scoți-ne aici afară, bătându-i cu mare o cară. Iubiți că lângă bombiști, e grabă să veniți. În oraș când dovesc, în Riflaimul numesc. Că ceată s-a născut Mesia. Precum scrie prorocia, se nu vă va veni, pe Mesia va găsi. Promicuță frâșiat, în ietre pe fân uscat. Plânge, plânge încetat, pentru a da păcat. Noi vrem de la tine a ști cine te numești a fi, ca să știi mai stărit de ceea ce ne-ai grăit. Pe sânge, Serafim, sunt trimis din Riflaim, îngerul marelui fat, tânger la voi mânat. Să vă spui întâi vouă această minune nouă. Veniți toți să ne închinăm, frumoase daruri să-i dăm. O, Doamne, împărate sfinte plin, meșteșa noastră cinste, te rugăm ca să primești de la noi daruri lumești. Aur, smirnă și tămâie și un praznic de bucurie. La mulți ani!